Hei, bună tuturor! Bine v-am regăsit la un nou hobby, un hobby. Ok, deci am trecut prin multe nivele și încerc să nu mor aici. Să nu călcați pe... Dacă vă jucați și voi acest joc de câteva ore, să nu cădeți pe... Și dacă sunteți la nivelul ăsta, să nu cădeți pe ăsta mai... pe verdele ăsta mai închis. În fine. Dar pe ăsta puteți. Pe ăsta puteți. În regulă și vă dă foarte multă viteză. Ok, deci m-am urcat sus. Astea sunt pe cer, pentru că na, vedeți luna. Și cerul, stelele. Și norii sunt așa roșii. Ce? În fine. Încerc. La runda aia nu putem. Da. Are și melodie, numai că am dat volum mai încet. Ca să mă puteți auzi, că și vorbesc în timp ce mă joc. Trebuie să exersați mult la hobby-ul ăsta. Cine nu știe de unde sunt hobby-urile, sunt din Roblox. Și space-ul e ăsta, să sari. Găsiți o săgeată pe undeva, în jos, numai că în partea dreaptă. Ok, deci, dar ăsta nu este un hobby imposibil și greu. Dar voi reuși. Așa. Da, și la runda aia nu știu deloc. În regulă. Haideți să exersăm până știm. Și da. Haideți să exersăm. Dacă nu știți și voi asta. Ok, deci am exersat o grămadă. Ieri am exersat jocul ăsta mai bine, că nu îl știam pe 11 septembrie. Pe 11 septembrie nu am știut, adică în vacanță. În vacanță, da. Dar nu știu, au băgat ăștia de Crăciun, că se apropie octombrie, noiembrie și decembrie. Na, și mai e puțin și vine și 2021. Haideți să exersăm, să nu râdeți de mine, să nu-mi dați cu hate. Adică pentru cei care copilăresc, să nu râdeți de mine și să nu... Că exersăm și noi, că poate că nici voi nu știți hobby-ul ăsta, pentru că cred că niciodată nu l-ați jucat. Instalați-vă Roblox, numai că ar trebui să vă faceți cont. Eu mi-am făcut deja cont de mult timp. Din iunie mi-am făcut contul ăsta. Așa, și să nu călcați pe verdele mai închis, da? Uite, la runda asta nu reușesc deloc. Vedeți? Ok, e în regulă. Deci să nu-mi dați cu hate. Ok, deci în videoclipul pe care o să-l fac azi și o să-l postez în altă zi, o să vedeți cum am reușit, că poate reușesc. Pa! Stai așa. Uai! Stai așa.
Așa.